Salut! Eu sunt Țup. Mă bucur tare mult că vrei să descoperi o nouă aventură din viața mea. Hai să începem povestea. Prima baie. Într-o dimineață liniștită, Țup se trezi în vizuină și se întinse somnoros. Un fascicul de lumină pătrundea printre rădăcinile stejarului, iar în aer plutea praf fin, care dansa încet. Țup începu să se joace cu mingea lui preferată de lână. Dintr-o greșeală, mingea se rostogoli într-o grămăjoară de pământ adusă de Bibi în vizuină. Țup o ridică imediat, dar lăbuțele lui deveniseră maro. Se frecă la ochi, fără să-și dea seama, și lăsă pete pe blănița lui pufoasă. Maia se apropie și zâmbi cu blândețe. Maia spuse: "O, Țup, uită-te la lăbuțele tale și la fața ta. E timpul pentru o curățenie de primăvară." Țup o privi mirat și spuse îngrijorat: "Curățenie? Ce înseamnă?" Maia râse ușor și scoase o oglindă mică, cioplită, dintr-o scoarță lucioasă de copac. Țup se uită în ea și văzu petele de pe față, apoi pe blana lui. Puțin mai târziu, într-o poiană însorită de lângă un pârâu limpede, Maia și Bibi se pregăteau. Aduse o cadă mică din lemn, umplută cu apă caldă, încălzită la soare. În apă pluteau petale de flori și frunze parfumate. Pe margine se aflau un săpun natural din plante și o perie moale din iarbă. Bibi căra ultimele găleți și zâmbi mulțumit. Bibi spuse: "Gata, Maia, apa e perfectă." Țup, care trăgea cu urechea, se ascunse repede după Bibi. Țup spuse speriat: "Apă? Dar eu nu vreau să intru în apă. Eu sunt un iepuraș, nu un pește." Maia se aplecă lângă el și spuse blând: "Nu-i nimic, puiule. E doar puțină apă caldă. O să vezi ce bine te vei simți. E ca o joacă nouă." Maia îl luă pe Țup ușor în brațe și îl așeză în cadă. Apa îi ajungea doar până la burtică. Țup își ținea urechile drepte și ochii mari. Când Maia îi stropi ușor fața, Țup strânse ochii și scoase un mic sunet: "Squish!" Maia spuse râzând: "Nu-ți face griji, acum să facem bule." Cu săpunul din plante, Maia făcu bule pufoase. Țup încercă să le prindă cu lăbuțele și începu să râdă. Bibi îl stropi ușor, iar Țup chicoti. Țup spuse cu bule pe nas: "Ha, ha, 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 gâdilă, vreau mai multe bule." Curând, Țup începu să stropească apa cu bucurie. Maia îi spăla blănița cu peria moale, iar apa curgea liniștit. Bibi spuse: "Uite, Țup, acum poți să faci valuri mici." Țup lovi apa cu lăbuțele și râse tare. Se simțea ușor și fericit. După baie, Maia îl înveli pe Țup într-o frunză mare și moale de brusture. Bibi făcea vânt ușor cu o crenguță, iar soarele îl încălzea. Blana lui Țup era acum curată și pufoasă. Mirosea a florii proaspete. Țup spuse oftând de plăcere: Miroase așa frumos, mă simt ușor și proaspăt." Se uită din nou în oglinda de scoarță și zâmbi larg. Bibi spuse: "Vezi, e bine să fii curat. Acum poți să te joci fără să lași pete peste tot." Înapoi în vizuină, Țup se juca din nou cu mingea lui de lână. De data aceasta, era și ea curată. Atunci, pe ușă intră ratonul risipitor, plin de noroi. Se opri, îl mirosi pe Țup și rămase uimit. Ratonul spuse: "Miroșea primăvară, ai făcut baie." Țup zâmbi mândru și spuse: "Da, și e super. Vrei să încerci și tu?" Ratonul scutură din cap, amuzat. "Poate altă dată," spuse ratonul. Țup râse și se cuibări lângă Maia. Își privi lăbuțele curate și închise ochii, simțindu-se bine în blănița lui. Și așa Țup a învățat că a fi curat nu înseamnă doar să arăți bine, ci să te simți bine.